Ce înseamnă rezultatele testării genetice? Acest lucru depinde de ce tip de celule au fost testate, fie că sunt celule canceroase din tumoră sau celule sănătoase din sânge sau salivă. Rezultatele testării celulelor canceroase. Pentru acest test, medicul preia probe din tumora care a fost depozitată în spital și le examinează în profunzime. Rezultatele ar putea să-i ofere medicului tău o idee mai bună despre modul în care se va comporta cancerul cu care ai fost diagnosticat și să-i ofere mai multe informații despre alegerea celui mai bun tratament care va funcționa cel mai bine pentru tine. Această informație ar putea să nu fie utilă pentru tine acum, dar ar putea fi de ajutor în viitor, în cazul în care ai nevoie de un tratament suplimentar sau dacă există semne sugestive pentru revenirea cancerului. Ceea ce nu poate spune cu certitudine medicul tău în urma acestui test este dacă te-ai născut cu o șansă mai mare de a dezvolta un cancer. Pentru a afla acest lucru, medicul are nevoie de a analiza celulele sănătoase. Rezultatele testului din celule sănătoase. Prin examinarea celulelor sănătoase din sânge sau salivă, medicul poate afla ce gene ai moștenit la naștere. În majoritatea cazurilor, rezultatele testării genetice sunt negative, ceea ce înseamnă că nu ai moștenit la naștere o șansă mai mare de a dezvolta un cancer. Dacă acest lucru este valabil și pentru tine, acest rezultat este liniștitor atât pentru tine cât și pentru familia ta. Motivul pentru care ai fost diagnosticat cu un cancer este cel mai probabil din cauza uzurii naturale a organismului tău. Un rezultat pozitiv înseamnă că am identificat o schimbare într-una din genele care crește șansele de a dezvolta anumite tipuri de cancer. Dacă acest lucru este adevărat pentru tine, aceasta ar putea fi unul dintre motivele pentru care ai fost diagnosticat cu un cancer și ar putea afecta și ce tratament va fi cel mai potrivit pentru tine. Aflarea acestei informații ar putea fi stresantă pentru tine, dar există lucruri pe care le putem face pentru a reduce șansele de a dezvolta un cancer în viitor. Uneori, putem oferi scanări și verificări mai frecvent și astfel, în cazul în care vei dezvolta un alt tip de cancer în viitor, îl vom detecta mai devreme. Alți membri ai familiei tale ar putea fi născuți cu aceeași schimbare la nivelul ADN-ului, dar nu vor ști acest lucru decât dacă se testează și ei. Uneori, doctorul tău ar putea găsi o schimbare în genele tale, dar semnificația acestei schimbări este incertă. Echipa medicală numește acest lucru un rezultat incert. Destul de rar, testul nu oferă un rezultat și poate fi nevoie de repetarea lui. Așadar, pentru a reveni la întrebarea noastră, ce înseamnă rezultatele testului? Rezultatele testului ne oferă informații despre tipul de tratament care va funcționa cel mai bine pentru tine. Această informație poate fi utilă acum sau în viitor. Rezultatul testării celulelor sănătoase ne va spune și dacă te-ai născut cu o șansă mai mare de a dezvolta un cancer în comparație cu alte persoane. Dacă acest lucru este adevărat pentru tine, te vom putea ajuta. Și dacă membrii familiei tale doresc să se testeze, le putem oferi aceeași susținere. Dacă nu sunteți siguri ce înseamnă rezultatele testului, discutați cu medicul dumneavoastră și el vă va oferi mai multe informații.